Seceta prelungită creează probleme localnicilor din multe sate de munte. În Mehedin sunt localități unde fântânile au secat și, mai grav decât atât, nu există sisteme de alimentare cu apă. Acest bătrân cară apă de la un izvor la distanță de un kilometru de casă. În aceeași situație se află toți sătenii din satul Marga, comuna Godeanu. Foarte rău suntem cu apa, foarte rău. De ce? Foarte departe. O avem, uite, în coasta asta aici, jos. În bărica asta aici. Și trebuie să cărați oamenii? Da, cu spatele. Cu spatele cărăm. E foarte greu. Pentru animale aveți apă? Și pentru animale avem un ogaș pe aici în partea lantă, dar a început să cașă asta. Nu mai este. Din cauza secetei? Da, din cauza secetei. Că nu ne plouă. Suntem în pericol. De cât timp n-a plouat aici? Avem o lună zile, cred că. Da. Alimentare cu apă aveți în sat? Nu, nu. Am încercat, am făcut pe aici, băgat niște... Conducte? Niște conducte, da, dar apă nu ne-a mai avut. Sătenii spun că cel mai greu se descurcă cu animalele. Sunt nevoiți să le ducă la kilometri întregi de casă, însă nici aici nu au garanția că găsesc mereu o sursă de apă. De multe ori acestea se adapă în mocirlă. Mai mult decât atât, din cauza secetei, nu mai au nici mâncare pe câmpuri. Azi unde bea? De aici așa, din mocirlă asta, din... Ce să mai bea? Ei nu mai avem. Dar la urmă, dacă să aici nu mai avem unii. Nu mai avem. Păi e gata să-și. E gata. Un pic mai e. N-a mai plouat de mult? Nu. Nu știu ce facem, nu știu. Suntem desperiați. Nu știu. Greu ne descurcăm, foarte greu. Nu mai putem să mai ținem vice, nu mai putem să ne mai... Noi să aducem apă, n-avem de une. Nu știu ce să facem. Ce să facem, nu știu. Sunteți disperați? Da. Unde să ne plângem? Ce să facem? Că trebuie să vorbim. Nu avem nimic. Ce să facem? Asta e. Nu știm ce să facem. Cărați apă de la distanță? De la distanță, vicele le băgăm ea la distanță mare, ne duce oameni bătrâni cu ele, mugaș, mărâi, pe unde este moșirile. N-avem nici o sursă de apă, n-avem nimic. Au secat fântânile? Da, au secat, au avut un bunare aici, așa am stat. S-au secat, nu mai au oameni de bea apă. Cum fântânile din gospodărie au secat, localnicii recurg la măsuri drastice. Aceștia iau apă din bunarele și fântânile publice la câteva zile pentru a se asigura că va rămâne și pentru zilele următoare. Câte familii se aprovizionează de aici? Păi, e mama Maria acolo, e mama Leonora, mama Gorița, eu mai am o vecină. Cred că vreo 10, 11, 12 familii, dacă nu mai. Și tot a secat. Asta-i? Lui n-a dat. Dar eu de când am venit aici niciodată până anul ăsta, când până asta n-a secat. Și anul ăsta a secat? Anul ăsta a secat. Trebuie că au băgat conducte pe aici prin stat, dar degeaba. Bă, conductele ăștia, cred că s-a... Cred că s-a dus cu să putreze și muma mea. Cred că s-a dus și ele. Că-s băgați de mult. Ia că a venit de... 5-6 ani încoace, cei băgate de câți ani ori fi înainte. Sunt persoane care cară apă de la câțiva kilometri cu bidoanele puse în roabă. Cam prost în cu apa, că eu chiar să sece fântâna. Cu seceta asta așa de mare. Mare secetă? Da, e mare, foarte mare, cece nu a fost niciodată. Că bunarul nostru nu a scăzut niciodată ce că l-am făcut, nu? Vă câțiva ani că l-am făcut. Și n-a secat? N-a secat niciodată, dar acum văd că s-a început a ușurat. Ce-o mai fi, o mai fi. Când nu, nu e. Dar e din ce în ce mai greu, așa e? Mai greu și mai greu. Uite, cu sășita asta suntem la pământ de tot. De tot. Bunarul ăsta n-a scăzut niciodată, nu? Dar cred că acum ne lasă. Precis că ne lasă. E ceva... Ceva, nu știu. De neînchipuit. Chiar că de neînchipuit. Se da. Cari cu roaba. Da, ce să... Știi, noi suntem prea mici pentru vremurile astea. Noi ăsta, oamenii de rând, suntem prea mici pentru vremurile astea. Cine poate, poate, cine nu.
îți duce cum să arge zilele de azi pe mâine. Da, am înțeles că și prin satele apropiate. Da, tot așa. Pe lângă faptul că seceta a afectat fântânile și bunarele, comuna nu are nici sistem de alimentare cu apă. Autoritățile spun că după ani de zile în care proiectul ce privește aducțiunea rețelei de apă a stagnat, licitațiile vor fi reluate. Seceta mare a fost anul ăsta, apa a scăzut peste tot și încercăm să ajutăm oamenii să se alimenteze cu ceva pentru animale, pentru ei, uzul casei. Sistemul de alimentare cu apă ce s-a întâmplat? Sistemul de alimentare este în derulare, deoarece a fost o licitație. Cine a licitat n-a mai răspuns la adresele care le-am înaintat și s-a anulat licitația și s-a luat din nou toate procedurile până vedem cine a câștigat din nou licitația. Există riscul să pierdeți bani? Înțeleg că sunt bani europeni. Nu există riscul. Avem act adițional cu prefectura și noi așteptăm pe proiectant să ne facă toate demersurile.